Salutare lumea, eu sunt Alin și astăzi ne jucăm un joc super șmecher, Shadow Fight 2. Aștept ceva timp. Am făcut câteva levele și astea că când o să intru să nu pară un prost că intru degeaba. Le-am pus căștile, după cum vedeți semnul ăsta, căștile alea de gamer. Păcat că nu se vede reflexia bine pe ăsta. Ah, dă-te naiba. Bă, mergi. What? Întotdeauna mi arată chestia aia cu Google Plus. Bă, ce mă enervează? E nimeni. Dispar. What? Cred că trebuie să aștept. Bă, da, ce mă enervează partea asta. Așa. Acum mai am un pic. Și imediat începem. Știu că așteptați un minut. Gata. Uia! Uia! Ua! Opa! Deci eu mai aveam eu pijamă. Nu prea sunt bun asta, dar am făcut câteva meciuri. Bă, dispare. Eu nu mi-apare ăsta. Bă, ce mă enervează? Mamă, dar mă costă. A, nu, pot să-mi iau astea. Că se par șmechere. Dar cu astea tai la fel. Bă, stai, cu astea tai la fel. Deci pot să sapez. A, și pe astea îmi trebuie... Cel mai mult place mai șmechere asta. Deci, ultima... A, uite, pot să iau pasta. Pasta. Pe astea pot să le iau că au aceeași putere. Ok. Deocamdată am foarte puțin mănuței. Mă duc în luptă. Hai să ne luptăm. Duel am nevoie. Acum e doar pe insan, deci poți să câștig 830 de bănuți. Uite, asta întotdeauna pierd. Nici nu pot să înfrâng decât dacă ar fi pe asist. Depinde, hai să vedem. Cât de bun sunt. Lai. Ia, bă, să-mi copiez, să-mi șcălesc. Bă, ia, bă, ce ăsta îmi dă, ce-mi dă, ia, vină încă, ia, opa, vrea să-mi dea în bot, o să-i dau niște picioare în gură, bă, bă, ce-mi dă asta, v-am spus eu, asta mă face, să vedem. Sar pe ăsta, ia. Mă foc. Bă, ce-mi dă asta? Gata, e eliminat de viață însă și... Oh my fuck god. Aolo, mă face, gata. Sunt ca și mort. Alul! E prima oară când i-a elimin multă viață. Mamă, ce mi-a dat-o. What the fuck. Măcar câștigai 3 bănuți. Nu-i rău. Dar turnările sunt la hard și asta e insane, bă, trebuie să mai gratez dintre aia. Intru pe survival și mă bat cu ea să mai câștig bănuți. N-am nevoie, mă. Hai, uimește-mă! Cu ce naibii vrei să-mi arăți? Asta mi le arătași! What? Dispar! Da, mă! Dispari! Hai să juc... Am fost și eu pe duel. Pe asta cred că-l fac. Uia! Nu cred că fac perfect. Ia! Ce-mi dă? Ce-i dă? Și făcui perfect! Oh, yeah! Doar în câteva secunde îl bătui. Mamă, storisobie de asta! Odată l-am învins. Când nu folosește sabia am ocazie.
Și nu prea o folo... Mamă, uite ce-mi dă. A, uite, nu e nici chiar așa. Mamă, ce-mi dădu. E ca și mort. Nu cred. Oh my god, nu cred. Nu cred. E ca și mort ăsta și nu-l învingem. Uia! Bă, să-mi taie piciorul. Ce-i dădui. E să pun eu la pământ. Mamă, în sfârșit l-am învins pentru prima oară. Imediat că filmam. Ia. Mamă, bă, stare gherile de lui. Ălea sunt. Mamă, ce e de ăsta, îmi dădui. Îmi elimină deja jumătate de viață. Mamă, ce l-omor. A, l-omor. A, ce te-o șomorâ. A, mai. A, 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 a. Mamă, ce l-omor. L-omorâi. Yeah. Și mi-a eliminat deja jumătate de viață dintr-o lovitură. LOL. Mamă, ăsta are arme la fel ca mine. Arată aproape la fel. Uia! Mamă, ce-i dau. Să te saturi. Bă, satură-te de tratamentul Shadow. Din runda 5 acolo e greu. Eu tu poți stare. Mamă, s-a recuțit de dole. E asasin. Odată am văzut-o pe una care o chema Torn și lingea cuțitele. Pe bune. Superman! Și i-am dat-o. LOL. Dar am făcut. Să te satur. Runda 6. Hai. Aici chiar e greu. Mamă, la are sabii toate proaste. De fapt sunt bune. Recunosc. Că sunt bune și proaste și de care ori fi, nu contează. Ale tale sunt actualizate, ale mele sunt mega actualizate. A, ce te-aș omorâ. A, te omor în continuu. Ok. What? What? Îl iau. Modul. Te omor. Te omor. Mor odată. Mama, mai am puțină viață, mă face. M-a făcut. What? Și câtă... Ce puțin am mai avut. Măcar am făcut 274. Hai că e bine. Hai că e bine atât. Nu mai vreau game-uri. Hai să mai încercăm un duel. Că am mai făcut un duel cu unul și l-am învins. Cum n-am net? Ia trecut la enervare. Bă, nu vreau game-uri. Nu mai vreau niciun game. Nu mai vreau game-uri. Bă, ce mă enervează cu game-urile? Mama, dispar. Nu mai vreau game-uri. Nu vreau game-uri. Game-uri, dă-le. Dar fi șmecher, că după pot să-mi cumpăr nu știu ce arme bune. În fine. Hai să... Nu mă mersi. Oh my god. Aici ce ceva? Ia. Cu cine mă lupt? Oh my god. Cu ăsta nu m-am luptat niciodată, dar pare șmecher. Să vedem dacă te... Eu stau nivelul ăla de chinez. Haia. Mamă, ce îi dau eu? Bă, ăsta mi-o dă. Ce mi-o dă eu cum îmi dă mie? Mamă, cum mi-o dădu și eu nu știu mișcarea. Eu ce mi-o dădu? Stai mă să-ți dau și ție. Mamă, ce mi-o dădu la picior, mai, hai mori. Mori. Oh my god, ce puțină viață mai am. Gata, ca și mort. Oh my god. Mamă, și nu mori că mai avea puținică viață. Mamă, chiar sunt bun. Dar mai am două șanse. Ori aici, ori altă dată. Oh my god. Ce-l omor? Mori. Eu ce mi-o dădu este? Oh my god. Fucking.
My God, ce-i dădui. Îi dau, îl omor, gata, e mort, e mort. Mamă, eu ce m-am acolo? Ce-l omorâi, gata, e ca, a murit. Gata, e mort. A murit. Și câți bani mi-a făcut să-mi bogat. Yeah. Da, îmi place. Îmi face fața aia. În fine. Mamă, sună imposibil. Asta e imposibil, ia. Sau asta, sau ăsta, sau să-mi actualizez armele, măcar să fie pe insane. Măcar. E imposibil, înseamnă că nu pot să-l înving. Chiar și dacă am cele mai bune arme. Oh my God. N-am bani. Mai trebuie să joc un meci. Un mic de tot. Ca după să ăsta. Încercăm să vedem cine este. Eu! Uite, de asta m-am spus eu că linge cuțitul. De asta m-am spus eu asta care linge cuțitul. Acum e imposibilă. Deja îi dădui. Să vedem, eu deja și la imposibil nu prea făceam lumea. My God, ce îi dădui. Va fi primul meu record dacă o înving. Îi dădui fix în cap. Mamă, iar o doborâi. Oh my God, ce mi-a dădu. My God, o am pun. Mama mă omorâ. E pentru prima oară că n-am nu știu cât. Mai încercăm o dată. What the fuck? Oh my God. What? Ce arme are, lol. Mamă, mi-a luat armele, lol. Degeaba am murit, că n-am arme, nu aveam arme. Măcar amândoi suntem pe har. My God. 12 minute făcute. Câte bate de mai? 13%. Bine că o băgai la încărcat. Mai luptăm un pic până când obțin și o 200 și ceva. Îmi iau armele bune și gata. Oh my God. E să văd dacă îl înving doar apăsând așa. Mamă, și de cât apăsai pe pum. Lol. L-am și făcut. Bun, mai omor pe ăsta și gata. Mă las. Ia să vedem dacă îl omor, dacă doar lovesc. My God. Bă, când fac un rateu... ce-l omorâi. Hai, să ieșim. Deci sper că v-a plăcut acest episod. Nu uitați să dați like și comentarii sau orice, subscribe ce-o fi. Să mă ajutați. Altfel domnul Umbră vă dă fix în cap. Uite așa, dacă nu vă abonați. Dacă nu vă abonați la mine, vă omor. Să știți. Deci, la revedere și voi mai veni cu încă alte episoade din Shadow Fight 2. La revedere!